Bună seara, Rădăuți! Bună seara, rădăuțeni! Eu sunt Romeo și astăzi continuăm proiectul început săptămâna trecută, anume Cetățeanul Critic. Bună, Astăzi vom despica din nou firul în patru cu privire la viața socială și politică din Rădăuți. bună seara Rădăuți, bună seara Rădăuțeni, eu sunt Manu și astăzi îl voi secunda pe Romeo în călătoria sau operațiunea noastră săptămânală de prezentare a cotidianului rădăuțean. Da, deci începem și, cum s-ar spune, să începem cu începutul. Din nou, Așa, să începem cu începutul din nou, da? Vom discuta un pic despre proiectul domnului primar numit Grădină Japoneză. Vă rog frumos, urmăriți imaginile. Linkul cu propunerea pe care o am pentru dumneavoastră și propunere cu care eu vreau să ajung și în dezbatere publică pentru a găsi soluția finală a acestei locații. Este vorba despre o grădină japoneză pe care să o transformăm în această locație. Pentru acest lucru m-am gândit că va trebui să prelungim această zonă a luciului de apă și să profităm de diferența de nivel care se află aici, astfel încât să putem aduce și o cascadă care să aducă apa, să putem să ne bucurăm de pești, să ne bucurăm de o vegetație foarte frumoasă, dar care să se preteze pentru locurile acestea, chiar dacă se va numi grădină japoneză. Linkul cu propunerea pe care o am pentru dumneavoastră și propunere cu care eu vreau să ajung și în dezbatere pentru dumneavoastră, pentru noi, cetățenii municipiului Rădăuți, este de a transforma vestitul, sau cum să spun eu, lac Alexandru Sahia, într-o grădină japoneză. Bun, este o idee poate bună, nu știu să spun. Nu cred că asta ne trebuie în momentul de față, o grădină japoneză, dar dacă s-ar face și o grădină japoneză acolo, poate ar fi altceva. Grădinile japoneze sunt grădini tradiționale, în miniatură, așa, cu un grad ridicat de abstractizare și stilizare. da, aici, dacă îmi permit, Poftim, da. vis-a-vis de abstractizare, vreau să vă spun că, într-adevăr, ceea ce își dorește și ceea ce ne trebuie nouă în Rădăuți este abstractizare. Dar, în primul rând, ar trebui să se înceapă abstractizarea asta cu proiectele astea pe care primarul le pune în dezbatere publică, pentru că, în cea mai mare parte a lor, fie sunt proiecte multianuale și se vor termina poate când va fi nepotul meu mare, fie se vor termina atunci când România va fi pe un alt drum și vom avea într-adevăr fonduri suficiente pentru a face acest lucru. În momentul de față suntem cumva depășiți de evenimente, nu avem drumuri, nu avem apă și canal pe toate străzile, nu avem multe lucruri și noi avem nevoie de grădină japoneză. Da, după cum ați văzut, se dorește inclusiv o cascadă, ținând cont de diferența de nivel dintre partea dinspre Bogdan Vodă și fostul lac, că nu-l mai putem numi lac în felul în care arată acum. Da, deci distrugem o parte din parc, tăiem copacii respectivi, suntem puși de fapt pe asta, am văzut ce s-a întâmplat pe Bogdan Vodă, am mai văzut ce s-a întâmplat la Capra Neagră. Da, cred că e un lucru bun. Dar momentan spun eu, după părerea mea, că avem nevoie de cu totul altceva decât de grădini japoneze. Avem nevoie de asfalt, avem nevoie de apă, de canalizare, de gaz, nu mai spun, pe străzi care nu au fost niciodată luate în seamă. Vorbim din zona Tolocii, străzi care ar trebui încet să fie racordate la apă și canal, nu mai spun la gaz. Și după asta să fie asfaltate sau betonate, dacă este mai bun betonul rutier, să-l folosim pentru respectivele străzi. Acum, eu aș vrea să te întreb că, după cum ne spune Wikipedia, grădinile japoneze, sunt de două feluri. După cum din vechime vine acest concept,
și în primul rând ele se referă la grădinile nobilimii și ale împăratului, care erau create pentru recreere și plăcere estetică, și la grădinile templelor budiste, care sunt pentru contemplare și meditație. Ce crezi tu? De care tip de grădină vom avea noi parte în Rădăuț? După părerea mea, vom avea parte de o grădină japoneză pentru recreere și plăcere estetică, exact așa cum a fost și piscina începută și terminată în mandatul fostului primar și folosită de actualii potentați ai vremii în folosul lor sau pentru buna lor plăcere. Într-adevăr, după ce au fost dați în vileag că o folosesc pentru propriul lor, pentru propria lor plăcere, au inaugurat-o, nu știu dacă funcționează într-adevăr sau nu, dar bun. Da, ea funcționează în acest moment, doar că am înțeles că încă nu are aviz sanitar. E bun. Adică cel puțin este un anunț în care se specifică acolo că funcționează fără acest aviz. Ceea ce mă miră, pentru că este un pericol pentru cei care folosesc bazinul. Dacă există o boală, există un pericol real. Dar probabil că nu mai contează pentru administrația actuală ce se întâmplă în Rădăuț, ce se întâmplă cu rădăuțenii, pentru că ei oricum sfidează și bunul simț și orice, și modul de cheltuire a banilor și la oricine, când spunem administrația Rădăuț 2024, spunem haos. Vom vedea ce va fi în continuare. Momentan este iarnă și... Un lucru vreau să mai adaug. Pe mine mă miră faptul că în momentul de față, deci în 2021 s-a finalizat procesul prin care primăriei i-au revenit, adică primăria avea dreptul să demoleze atât clădirea de pe lac, cât și terasa care era construită acolo. Din 2021 până în 2024, pe domnul primar nu l-a interesat. Cred că sunt zeci de postări referitoare la Parcul Alexandru Sahia pe Facebook. Cred că sunt sute de comentarii în care oamenii își exprimă nemulțumirea de faptul că nu s-a făcut nimic în acea zonă. Și acum, dintr-o dată, nu ne gândim să demolăm prima dată și să intrăm în normalitate cu zona respectivă, să facem curățenie, să organizăm ceva bun pentru Rădăuț. Ne ducem să facem grădini japoneze care par mai mult OZN-uri venite de pe Marte. Zic eu că momentan a fost un proiect de grădină japoneză. Înainte de a se apuca, sunt sigur că va demola acele clădiri. Dacă spui că sunt totuși în patrimoniul primăriei, eu cred că nu sunt în patrimoniul Vom discuta, primăriei. promit că vom discuta și despre acest subiect. Și ținând cont că în mandatul trecut unul era de la PSD și unul era de la PNL și nu prea s-au votat anumite lucruri despre acest parc, pentru că aduceau o atingere a unuia din membrii PNL. Vom vedea ce va fi în continuare. Deci chiar vom vedea dacă măcar se va începe cu demolarea, cu amenajarea, cu curățarea lacului, ar fi un lucru bun și un pas înainte cu asta, inclusiv de a demola acea structură de beton turnată în apa lacului, așa, terasa respectivă, pe vechea portocaliei orânduiri. Da. Vom vedea. Să sperăm că vom vedea în viața asta. Da. Au fost sărbătorile de iarnă. Nu am avut parte de zăpadă, este adevărat, dar odată cu sărbătorile pe rit vechi au apărut să cadă și primii fulgușori de zăpadă. Și odată cu fulgușorii a căzut și interimarul de la servicii comunale în capcana propriilor sale cuvinte. Vă rog să urmăriți. Bună ziua și la mulți ani! Astăzi, 7 ianuarie, suntem în curte la servicii comunale ESA. Am convocat angajații care se ocupă de dezepezire, având în vedere atenționările ANM, Agenției Naționale de Meteorologie. În următoarele 2 zile va ninge în România, cât și în municipiul Rădăuț. Suntem pregătiți cu stocurile de sare și nisip.
Utilajele de asemenea au fost utilate pentru dezepezire. În cursul acestei zile au fost și reprezentanții primăriei municipiului Rădăuți, împreună cu primarul Bogdan Loghel, și au verificat stocurile de nisip, de sare și utilaje. Vom interveni, să sperăm că nu vor fi accidente sau alte evenimente neplăcute. Da, acțiunea asta de dezepezire inventată la Rădăuți poartă în alte locuri. Bună ziua numele și la mulți ani! dezăpezire. Astăzi 7 ianuarie. Și înseamnă curățarea zăpezii de pe un drum sau de pe o stradă sau de pe o uliță în cazul nostru. Diferența este dintre cele două cuvinte a fost clară la Rădăuți. La noi am avut de dezepezire, în alte părți probabil că au fost dezăpezire. Chiar dacă a fost informat de către ANM cu privire la faptul că urmează nisori abundente și chiar cred că a fost și un cod galben de nisori, cred că s-a văzut atât în România, să specificăm că au fost cod galben, atât în România cât și în municipiul Rădăuți, domnii de la servicii comunale ne-au tratat foarte, foarte urât, pentru că nu au făcut mai nimic cel puțin în primele 3 zile. S-a văzut clar incompetența și modul în care ei au gestionat situația. Chiar de a doua zi, dacă ieșeai din oraș și ajungeai în oricare parte, Dornești, Marginea, în oricare parte așa, drumurile de la ieșire, exact de la ieșirea din oraș, erau curățate. Deci se putea circula normal. Numai la noi avem derdelușuri, dar probabil că s-au gândit că ar să amenajeze pentru o pârtie de schi, pentru schiori, că avem în țara asta și schiori, și atunci au zis să folosească de natură, de ce ne dăruiește natura, ca să le facă un bine tuturor celor care sunt în acest, cărora le place acest sport. Ce este mai trist este că la noi în Rădăuți dezepezirea asta ne costă foarte mulți bani. Da, ne costă foarte mulți bani, așa este. Da, aș bate neapărat monede pe dezepezirea lui domnul Jecalu, că mai greșim, toți greșim. Asta este, a utilat utilajele, dar nu mai are rost să vorbim de... A stâlcit un cuvânt, asta e părerea mea. Dar, într-adevăr, nu știu, eu cred că ori ar trebui ca servicii comunale să-și mai cumpere un de asta pentru dezepezire, pentru dezăpezire, un utilaj pentru dezăpezire. Cred că cu singurul utilaj care l-au nu fac față. Nu știu dacă în anii trecuți țin minte că mai aveau niște utilaje închiriate. Nu țin minte sau în fine acum să iasă cu așa ceva. Singurul utilaj care l-au, ăsta nou, o volă cred că este cu lamă, dacă nu mă înșel, nu face față la tot ceea ce este nevoie în actuala problema dezăpezirii. Vedem aici sume într-adevăr plătite pentru dezăpezirea din anii 2022. O parte da, este vorba de niște sume foarte, foarte mari. Deci în anul 2022 și nu încep sumele din luna decembrie. Nu. Și totalul era de undeva la 1.300.000 de lei pentru dezepezire și pentru salubritate. Iar în anul 2022-2023 am ajuns la suma de 1.900.000 de lei. Uitați, imaginile sunt clare, adică vorbim de niște sume toate cu 6 cifre. Da, adică... e un lucru normal. Sumele astea cu 6 cifre care au în spate niște situații de lucrări, garantat. Au în spate niște ingineri care le fac calculele. Care fac calcule, logic. Deci nu face. Deci aici
doar nu Deci vine managerul... Nu e vorba de povești aici. Nu vine managerul de la Deci asta. Bun, managerul de la servicii comunale poate să vină, dar este ordonatorul principal de credit de primăria, nu? Care poate să spună aici nu, aici nu, și primăria are cineva care verifică aceste lucrări care se fac pe toate străzile, tot, salubritate, dezăpezire și toate astea. Deci nu cred eu că sumele astea nu sunt reale și nu le verifică cineva și le plătește așa ca din buzunarul altuia. Faptul că nu crezi, asta nu înseamnă că este și adevărat. Deci eu sunt convins că nu verifică nimeni, că totul merge așa cum a fost înțelegerea la început. Noi ne facem că lucrăm, voi ne plătiți totuși, că nu-i românește. Noi ne facem că lucrăm și voi vă faceți că ne plătiți. Nu, ala ei și voi ne plătiți, da? Cam așa s-a interpreta și chiar n-am mai avut parte, atunci la începutul lunii ianuarie, chiar n-am mai avut parte de multe perioade cu astfel de cantitate de precipitații. Da. Vom vedea de acum încolo cum se va desfășura vremea, să spunem așa, cum va fi vremea până prin martie și vom vedea ce sume vor fi plătite pentru aceste lucrări, aceste servicii făcute de firma Consiliului Local. Bun. Dar dacă tot am vorbit despre bani, haideți să vorbim un pic și despre cei doi primari din Rădăuți. Adică un primar este cel ales, care are mandat din 2020, și unul este cel care vrea să fie ales în 2024 și vom vedea niște filmulețe de pe Facebook prin care se arată linkuri. Care au fost pe Facebook, în care se arată ce a făcut ăsta rău și ce va face celălalt bun. Da, dar nu astăzi vom discuta despre acest subiect. Astăzi? Astăzi vreau să discutăm despre procesele pe care domnul... Băi. Păi da. Nu. Am vrut să vedem așa, să luăm încet. N-are rost să le facem reclamă, pentru că noi știm foarte bine ce au făcut și unul și altul. Așa este. Adică mai ales tu știi ce a făcut la spital domnul ex-manager, iar eu știu foarte bine ce a făcut la primărie domnul primar. Bun. Și așa că aș vrea să începem cu procesele. Începem cu începutul, nu? Cum să spun, cu începutul, am înțeles. respectiv procesele pe care domnul ex-manager le-a intentat Spitalului Municipal Rădăuț și Primăriei Municipiului Rădăuț, procese care înseamnă foarte, foarte mulți bani pe care dumnealui i-ar avea de primit. Și asta în primul proces în care el cere anularea dispoziției prin care a fost revocat, vorbim de o sumă care cu multe zerouri, dar și plus cheltuielile de judecată. Deci instanța a spus în acel proces că să fie repus reclamantul în situația anterioară și să fie reintegrat în funcția de manager și cu plata drepturilor bănești cuvenite conform contractului de management pe care l-a avut așa. Și mai obligă primăria sau spitalul să-i dea și 1500 de lei ca și cheltuieli de judecată. Asta în primă instanță, adică la Tribunalul Suceava. Urmează recursul. Dar înainte de recurs, domnul ex-manager a făcut o mișcare. Da. Adică el a spus în felul următor: eu am câștigat procesul, decizia este definitivă, nu este definitivă, este executorie și voi trebuie să-mi plătiți banii. Dar haideți să vorbim despre ce este în realitate, pentru că e păcat să picăm pe fenta domnului ex-manager. Domnul ex-manager se judecă în contenciosul administrativ, iar în contenciosul administrativ vorbim de alte reguli. Este o lege specială, vorbim de reguli speciale. Și una dintre aceste reguli spune în felul următor: că decizia primei instanțe este executorie, dar se suspendă în momentul în care se face recurs. Deci el avea posibilitatea să fie repus în funcție doar până se întocmea recursul. Iar primăria
a făcut un pas interesant atunci. Chiar imediat, chiar dacă sentința nu era redactată, a fost numai hotărârea prin care, scurt, cuprinsul pe scurt al hotărârii, a făcut imediat recurs tocmai pentru a nu se lovi de ex-manager, pentru a nu-i da apă la moară. Da. Acesta, bineînțeles că el este avocat, dar are și dreptul să fie puțin, să încerce să fenteze tot ce înseamnă juridic și să profite de tot haosul ăsta din compartimentele juridice, atât de la primărie cât și cel de la spital. Faptul că a făcut recurs spitalul sau primăria, e clar. S-a suspendat executarea sentinței. E clar, domnul manager ex-manager nu mai avea dreptul să ia nimic. Dar ce a făcut dumnealui? S-a dus la un Executor judecătoresc, avea acea hotărâre judecătorească executorie, da? Pe care a folosit-o în favoarea lui. În favoarea lui, așa este, care a folosit-o în favoarea lui și ce a putut să facă? Cu executorul judecătoresc, domnul executor a făcut o poprire către conturile domnului și actualului primar. I-a poprit contul de salarii, poate și alte conturi, nu, asta prea puțin contează. Bun, acum toate acestea au apărut în mass media locală, cum că o să ia banii lui primar, la primar. Ok, bun. El, într-adevăr, și eu am spus mai de mult că ar trebui totuși să plătească cel care este vinovat și nu comunitatea locală. Pentru că știți foarte bine, banii, dacă s-ar fi îndreptat împotriva primăriei sau împotriva spitalului, banii ar fi fost din buzunarele noastre a tuturor. Prin plata impozitelor, prin plata CAS-ului către stat, CASS-ului către stat și tot așa. Nu, el a făcut o mișcare foarte bună, poprind conturile actualului primar. Cu ajutorul executorului judecătoresc. Deci a fost prin instanță. Cu ajutorul nu putea el să facă executarea fără ajutorul executorului. Adică, executorul... Și cam despre ce sumă era vorba și cum a fost calculată ea? N-aș putea să spun cum a fost calculată. Era o sumă de 1.096.000, 1.100.000 în mare, așa. N-aș putea să spun cum a fost calculată. Nici nu am voie, nu aș spune salariul dumnealui care a fost la data respectivă. Are 34 de luni de suspendare de când a fost demis, cu un salariu foarte mare. Dacă împărțim 1.096.000 la 34 de luni, vă puteți închipui că ar ieși că domnul ex-manager a luat ea gratis de la stat, de la primăria municipiului Rădăuț, pentru fiecare lună cât a stat acasă, suma de 32.235 de lei. Extraordinar. Numai 32.000 de lei, adică Așa în este. euro. În euro, dacă mai împărțim la 5, ies în 6.000, aproape 6.500 de euro. Pe lună. Pe lună. Așa. Dar, acum dacă e să fim cinstiți, nu era ăsta salariul dumnealui acolo la spital, nu era. Da, nu este oricum, nu este relevant salariul, dar ce s-a întâmplat, ce a făcut primăria? Și asta este important, pentru că chiar dacă primarul a ieșit și a spus că nu e adevărat, că Pinocchio, că nu știu ce, nu știu cum, imediat ei au contraatacat în instanță la judecătoria Rădăuț această executare silită și faptul că instanța s-a pronunțat și a spus că admite cererea de suspendare provizorie a executării silite, înseamnă că a fost adevărat. Deci chiar a existat intenția de a se pune poprire pe conturile personale. I-a și pus poprire pe conturile personale. Așa. Deci, deocamdată este suspendat procesul pe care primăria l-a deschis cu domnul executor și urmează ca pe data de 14 februarie să se pronunțe în legătură cu suspendarea sau că au cerut mai multe acolo, cu suspendarea acestei executări. Da.
Cam atât Da, pentru... dar trebuie să menționăm un pic că domnul primar n-a făcut publică această suspendare a executării. Da, pentru că părerea mea este că se știa vizat, știa că și el la rândul lui a încercat să inducă în oroare greșită opinia publică și atunci n-a mai avut timp să ne informeze și pe noi că e intentat proces, pentru că mă uitam pe portal căutând date despre lucrurile astea, am mai descoperit un proces în care între domnul Andronache și Spitalul Municipal Rădăuț, în care domnul Andronache a acționat în judecată, în primă fază a pierdut, în a doua la apel a câștigat, iar avea de primit ca și cheltuieli de judecată, nu ca și cheltuieli de judecată, ca și niște cheltuieli pe care le-a cerut spitalul, nu știu ce, vreo 1000 și ceva de lei, și culmea că în momentul când apare la Curtea de Apel procesul ăsta, apare că, nu, la a doua sentință la Suceava apare că este respins recursul din cauză că au întârziat. Adică au fost atât de ocupați cu alte și cu alte procese, încât au uitat să depună la timp recursul și din cauza asta au pierdut dreptul de a mai face alte acțiuni. Da. Deci asta este România, ăștia sunt banii. Îmi amintesc că eram, cred că prin 2015, și asistam la un proces la un sindicat, doi lideri de sindicat se judecau pe o sumă foarte mare de bani. Unul l-a acuzat pe celălalt că a furat banii, celălalt se apăra că el ăsta nu are dreptul să-l dea în judecată și atâta s-au judecat de vreo 3 ani de zile, că ba a câștigat unul, ba a câștigat celălalt și la sfârșit vreau să spun că s-au înțeles. Da. Adică au dat-o la pace, Când e vorba a de bani. pierdut exact cel care cerea să-i se dea bani înapoi, celălalt i-a dat jumătate din sumă și au bătut frățește palma și mergem înainte pentru că e 2024 și avem campanie electorală. Și avem alegeri. Așa. Și avem nevoie de bani. Dar oricum, dacă pune mâna ex-managerul pe banii ăștia, Da, după părerea mea, nu cred că va pune. Suntem încălecați. Nu cred că va pune mâna pe banii ăștia. Să vedeți, să dea Domnul. Da. Da, ne-am promis celor care ne urmăresc săptămâna trecută că vom discuta ca un subiect aparte și despre realizările, cele 95% realizări în mandatul actualului primar. Și sincer să fiu, nu ne ajunge, sunt sigur că nu ne ajunge o emisiune, dar să-l ascultăm pe domnul primar. Moment, în proporție de peste 95%, mi-am atins ceea ce am vrut. Spun în proporție de 95% pentru că, în afara faptului că încă nu am reușit să dăm drumul la o seră de flori, care este în finalul programului meu de guvernare locală și cu care am vrut să închid toată această construcție, am făcut cam totul. Iar în acest moment, în proporție de peste 95%, mi-am atins ceea ce am vrut. Spun în proporție de 95% pentru că Da, începem cu o parte dintre ele, ele, fără a avea o ordine anume stabilită sau fără datele la care s-au petrecut aceste evenimente. Eu zic să începem cu băncile de pe strada Bogdan Vodă. Da, băncile de pe strada Bogdan Vodă sunt acele bănci care în perioada Paștelui au zis că sunt sănile lui Moș Crăciun, au confundat iepurașul cu moșul. Da, nu. Să vorbim despre valoare. Valoarea proiectului 12.977 euro, adică o nimica toată. Per bucată undeva în 2500. Cam așa, era un 500 de lei bucata de bancă. Bun. Acum aș vrea să revin un pic la cuvântul cuvântul care definea grădinile japoneze stilizate. Deci dacă și băncile astea nu putea să le facă un pic stilizate, și atunci făcea și o economie la material
și făcea și economie la bani. Din 3 bănci făcea, sau cum, din 2 bănci făceau 3, nu? Nu, cred că din 2 bănci făceau 4. Da, în fine, da, poate făceau 4, nu știu ce să zic. Da, din 3 bănci făceau 4, sau din 4 bănci făceau 3. Da, nu știu, mie personal nu-mi plac, nu sunt comode, nu că nu-mi plac ele, nu sunt deloc comode, eu zic sunt destul de înalt, nu stau comod pe ele. Dacă eu la 1,83 sau 85, nu știu mai știu cât am, 1,83, nu stau comod pe ele, cum pot sta pe ele niște oameni în vârstă ca să se odihnească și să stea cât de puțin comod? Dacă vorbim despre oameni în vârstă, în mod sigur nu vor sta pe ele, pentru că mai au un defect. Odată cu tăierea copacilor, tot bulevardul nu mai are umbră la orele amiezii. Da, nu mai există umbră acolo. Doar aici în partea despre Mănăstirea Bogdana, unde mai sunt copaci. Dar umbra va veni pentru că actualii copaci care au fost plantați, cei 200 parcă, nu, 170, nu mai știu cât erau, vor crește cât alții în 7 ani și vor face sigur umbră pe Bogdan Vodă. Nu știu, eu nu i-aș spune bulevard, pentru că bulevard înseamnă cu totul altceva. Da, acum ar trebui să trecem la altceva, nu? Ce știm și cum au primit cetățenii informațiile despre banii pentru refugiați, despre acele state de plată pe care au apărut unii concitadini ai noștri. Foarte mulți concitadini și mulți care aveau legătură cu primăria municipiului Rădăuț și mulți care au profitat de necazul unor oameni pentru a obține niște sume mari de bani. Aici a fost o problemă, în primul rând legislativă, aș spune eu, pentru că hotărârea de guvern le impunea celor care solicitau sumele astea pentru decontare să arate, să facă dovada doar că au persoane respective cu nume, prenume și localitatea din care provin. În rest, nu se cereau alte date, nu se cereau pașapoarte, nu se cereau niciun fel de documente doveditoare. Asta a favorizat într-un fel acest proces prin care mulți au luat bani serioși și nimeni nu i-a controlat până în momentul în care cineva a sesizat organele statului. Bani serioși și neimpozabili, țineți cont, neimpozabili, nedeclarabili nicăieri. Nu au fost acești bani de către nimeni. Deci pur și simplu pe acele liste care le vedeți s-au luat bani. Așa a putut un director de școală să cazeze într-o lună de zile 490 ceva de cetățeni ucraineni într-un apartament de 60 și ceva de metri pătrați. Da, îmi pare rău că trebuie să spun, dar banul public este ban public și ar trebui să avem grijă de el, pentru că cu astfel de cetățeni este o dovadă clară a faptului că ei nu apreciază în niciun fel faptul că statul încearcă să ajute unii oameni și ei profită fără să țină cont de acest lucru. Și mai trebuie să spunem și faptul că cred eu că o parte din aceste documente au ajuns în mod clar de la tabăra de refugiați care exista cu datele celor care au fost trecuți ca refugiați ucraineni, au ajuns de la centru aflat la sala de sport. Dar timpul probabil că va dovedi. Aștept încă cu interes ca domnul primar să ne spună care sunt rezultatele sesizării pe care a făcut-o dumnealui către organele statului, pentru că undeva suma se ridica la 1.000.000 de lei. Da, vom vedea ce va fi și cum va fi. La Maramureș am înțeles că deja au ajuns în instanță dosarele. Vom vedea la Rădăuț. Bine. Sau la Suceava. Acolo au fost descinderi, au fost rețineri, altă categorie de Ținând cont că la Sighetul Marmației îi desparte, granița este pe Tisa. Pe Tisa, da. Acum, dacă știi, dacă vrei și dacă poți, poate ne explici ceva despre contractele astea anuale cu Cromtelul, adică cu televiziunea de casă. Culmea este că această televiziune de casă a fost de casă în mandatul trecut și a devenit de casă și în mandatul acesta. Cum nu
nu pot imagina, dar nu pot imagina. Nu pot să-mi dau seama cum. Atunci când au preluat mandatul, au spus nimic, Cromtel, nimic ce a fost în mandatul anterior, tăiem, dăm afară, facem organigrame și toate astea. Și deodată, Și chiar că câteva luni de zile s-au ținut aprici pe acest punct de vedere și n-au făcut nimic. Despre contractul Cromtel trebuie să vă spun că este în anul 2023 a fost în valoare de 40.000 de euro. După ce în anii anteriori sumele au fost un pic mai mici, dar probabil că odată cu inflația și cu creșterea prețurilor la energie și la celelalte bunuri, așa, au crescut și salariile, a crescut și valoarea contractului. Cert este, ce nu înțeleg eu din tot contractul ăsta cu Cromtelul, este un lucru. De ce mai trebuie să avem Cromtel în condițiile în care domnul primar are 2 consilieri plătiți de către primăria Rădăuți, care provin cam din aceeași branșă? Bine, numai unul provine din aceeași branșă. De ce este nevoie? Că dacă le luăm și salariile lor și le însumăm, mai avem și acolo câteva zeci de mii de euro. Unul dintre ei, 20.000 de euro, în mod sigur. Eu pot să mă pronunț. Unul dintre ei își merită banii. Chiar este un profesionist în așa. Celălalt, care este pe comunicare, neavând televiziune proprie, normal că trebuie la televiziunea de casă să apară și să-i fac reclama respectivă. El este într-adevăr un profesionist în comunicare. Așa se lăuda pe o postare de zilele trecute. Bun, trecem peste astea, am văzut Cromtel, 40.000 de euro, undeva la 3.333 de euro pe lună, se plătesc de către primăria din bugetul primăriei Rădăuți. Bun, asta nu știu cum, adică știu cum se poate rezolva, dar nu este acum voință. Nu este momentul, da. Mai avem un lucru frumos apărut în Rădăuți. Bine, avem și ceas, dar despre ceas ar trebui să vorbim într-o emisiune aparte, pentru că este un subiect care trebuie tratat cu seriozitate. Mai avem indicatoarele astea cu LED apărute peste noapte pe calea pe strada Putnei și pe calea Bucovinei. Și alea au costat vreo 4.000 și ceva de euro. Bucata, dacă nu mă înșel. Nu, amândouă au costat. Dar indicatoarele acestea cu LED sunt de fapt radare fixe, deci măsoară viteza mașinilor care vin înspre ele și o afișează pe un ecran. Nu știu, să vă spun drept, dacă exact astea ne trebuiau nouă pe calea Bucovinei și pe Putnei. Nu, dar trecem la rubrica realizări ale actualei administrații. Eu spuneam că nu ne trebuiau asemenea realizare. Nu ne trebuiau, dar trebuie să le menționăm, că dacă e vorba de 95%, îți dai seama că la vară nu o să mai avem despre ce vorbi. Cum au mai rămas 5%, adică nici măcar cred că de un subiect de emisiune nu o să avem. Asta o să avem ghinionul. Da. Așa au considerat de cuvință să pună acele. Cred că indicatoarele, cel de pe Putnei, e pus pentru copii, să nu meargă repede la școală. Da, la școală. Să nu depășească viteza. Sau cei care fug de la ore să știe cu ce viteză pleacă. Da. Așa. Bun. O altă realizare care mi se pare cea mai importantă, pentru că a avut parte de un marketing extraordinar, este toaleta publică. Da. Sau metrou, cum mi s-a spus pe vremea inițial. când începuseră lucrările. Și aici costul a fost undeva la 80 și ceva de mii de euro și din câte știu eu ar mai trebui niște bani băgați acolo, pentru că sunt 4 ieșiri și toate sunt deschise. Da. Și în afara faptului că iarna s-ar putea să înghețe și nasul și degetele, este și un curent mare. Da, după cum știi că am fost atunci când se
pregătea darea în folosință a toaletei publice și am întrebat constructorii, au spus că la fiecare din cele 4 ieșiri care sunt în cruce, așa, va fi o poartă care se rotește, exact cum sunt chestiile, cum sunt la metrou, genul ăla. Deci va apăsa pe un buton, ori va marca bani, nu știu, încă nu știu dacă s-au gândit la asta sau nu. Dar acum să vorbim nu știu, din punctul meu de vedere, toaleta în municipiul Rădăuț era necesară și a fost singurul primar care și-a asumat lucrul ăsta. Asta e. Asta e. Nu vorbim de bani, nu vorbim de nimic, ci vorbim de faptul că a fost singurul care și-a asumat să o reconstruiască și a reconstruit-o așa cum a crezut el de cuvință. Nu știu dacă a aprobat vreo cineva proiectul ăla sau nu dacă a aprobat vreo cineva, dacă a fost vreo cineva de acord cu proiectarea inițială a toaletei. Mie mi se pare suma prea mare, una la mână. A doua la mână. Nu vorbesc de bani. Am vorbit de proiectarea. Așa, a doua la mână. A avut parte de o promovare extraordinară, adică s-au lăudat că au deschis în mandatul ăsta 3 toalete. Deci în anul 2023 noi ne lăudăm în Rădăuț că deschidem 3 toalete publice. Foarte bun, da, e un lucru normal. Da, mai există și toaleta din parcarea de la Bogdan Vodă, toaletă care nu este deschisă și atunci când a fost deschisă nu a avut cineva care să stea acolo și au deschis-o și la câteva ore au găsit chiuvetele sparte. Deci în parcarea de la Bogdan Vodă. Asta e... Nu mai știu acum despre ce să vorbim. Și altă toaletă nu mai știu. Sincer, deci nu mai știu. Ajungem să ne lăudăm cu asemenea lucruri, mi se pare anormal. Pentru că am putea să dacă spunem nu avem cu altceva cu ce să ne lăudăm. Păi așa am inaugurat și centura, nu? Bine, am inaugurat centura, dar în prezența altora. Depinde. Tocmai. Unul a făcut-o, altul a inaugurat. Depinde cine conduce, cine vrea să taie pamblica, e adevărat. Un alt subiect pe care vreau tot la realizări îl trec, este mărirea salariului domnului despre care am vorbit la începutul emisiunii. În 2022, la începutul anului, acum nu am mai aflat informații despre ce a urmat în 2023, dar cert este că a ajuns să aibă un salariu de 14.000 de lei, de la 5, adică i s-a dublat cumva salariul, pe când, sau 17.000 de lei. E o creștere extraordinară în condițiile în care rezultatele și eficiența servicii comunale sunt puse la îndoială de către toată lumea. Adică dacă vorbim de salubritate, este foarte, foarte grav ceea ce se întâmplă, nu se ridică gunoiul la timp, nu se depozitează în locuri în care nu este permis și au fost și niște amenzi mari. Dacă e să vorbim despre iluminatul public, nu au avut loc mari transformări în Rădăuț în această perioadă, adică foarte puțin s-a apelat la fonduri care să asigure un iluminat verde în Rădăuț. Nu, totul se face doar pe banii cetățenilor și pe banii contribuabilului. Cu ce se mai ocupă servicii comunale? Cu curățenia în oraș. Probabil că dacă ne raportăm la anii dinainte de 1990, putem spune că arată oribil orașul. Dacă ne raportăm la ceea ce a fost acum 5 ani, putem spune că este acceptabil. Cert este că noi vedem o singură persoană în orașul ăsta care face curățenie. Adică este o doamnă pe care mulți au promovat-o pentru hărnicia dânsei și pentru faptul că este tot timpul prezentă, cel puțin aici spre Piața Unirii, are cumva, cred că, zona respectivă și atunci chiar se ocupă. Și un ultim subiect pe care vreau să-l atingem este cel al câinilor fără stăpân. Da. Ai fost consilier și cred că știi mai bine cum e povestea asta. Am fost consilier, da. Povestea cu câinii fără stăpân tot timpul s-a pus ca și problemă pentru că erau contracte
în acea perioadă. Erau contracte cu o firmă din Botoșani, care de fapt și de drept, atunci eu chiar am comentat, veneau și prindeau câinii și, cum să spun, câinii aveau un preț la prins în funcție de kilogramele care le avea câinele respectiv. Dar, cum să vă spun, câinii aia nu-i cântărea nimeni niciodată. Erau la ochi. Da? Și într-adevăr, de multe ori, din câte știu eu, erau plătiți cei mai mari câini. Adică chiar dacă prindeai un pichinez dintre ăla, tot luai ca unul destul de mare. A fost acolo o mică mare problemă. Acum, din câte știu, cred că există serviciu în cadrul primăriei de prins câinii, numai că nu știu dacă au oameni sau nu. Este o mașină care circulă cu Da, este o mașină care jinghieri circulă, și eu nu. așa, problema este că sunt atât de mulți încât ei nu știu, ori nu fac față, ori fac nu față, se descurcă, sigur nu fac față ori la așa nu știu ceva. ce trebuie să facă, ori nu sunt informați la timp despre Și prezența lor în Și anumite nu zone. numai asta, cred că nu au unde să-i depoziteze. Am văzut la un moment dat, a trecut prin Consiliul Local să mărească spațiul unde este adăpostul. Deci, oricum, dacă ne acoperim de hârtii sau de orice altceva și căutăm justificări, nu vom rezolva problema. Cert este că oamenii sunt atacați. Copiii sunt în pericol când pleacă și când vin de la școală. Oamenii mai în vârstă nu poți să reacționezi, mai ales dacă ești în vârstă și n-ai un baston și n-ai cu ce să te aperi, este un real pericol. Și de nenumărate ori, eu personal le-am sesizat celor din conducerea localității cu aspectele referitoare la aceste câini fără stăpân. Îmi pare rău pentru cei care au avut probleme, care au fost atacați, însă sper ca viitorul să rezolve această mare problemă. Da, să sperăm că se vor rezolva aceste probleme și în încheiere vreau să vă mulțumim pentru că ne-ați urmărit și pentru că ne urmăriți. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care ne-ați urmărit data trecută și ne-ați lăsat un comentariu de bine. Mulțumim noi personal mulțumim foarte mult și celor care ne-au criticat, pentru că fără critică nu există progres, să spun așa. Mulțumim inclusiv conturilor false care au criticat, se știu ei cine sunt aceia, dacă nu o să îi spunem cu subiect și predicat. Vă mulțumim frumos și vă invităm să ne urmăriți și săptămâna următoare de la aceeași oră. Da, aș vrea să mai spun și eu două cuvinte, că noi nu suntem jurnaliști și nici măcar nu avem pretenții că vom fi sau suntem influenceri în domeniul, în Rădăuț. Noi spunem ceea ce se întâmplă în jurul nostru, fără patos și fără a jigni pe cineva. Considerăm că o critică este folositoare pentru cel care o înțelege și pentru cel care o acceptă. Și este bine să ne uităm în jurul nostru și să reacționăm atunci când lucrurile nu sunt în regulă. Pentru că numai în acest fel putem să mergem înainte. Ne plângem că nu se face, că așa, dar fiecare dintre noi dacă se schimbă, fiecare dintre noi dacă reacționează, la un moment dat picătura umple paharul. Pentru astăzi atât, dragii noștri, o seară mișto tuturor, cu zâmbete și voie bună!